Legislația UE privind promovarea surselor regenerabile a evoluat semnificativ în ultimii ani. În 2009, liderii UE au stabilit obiectivul ca până în 2020, 20% din consumul de energie al UE să provină din surse regenerabile de energie. În 2018 s-a stabilit obiectivul ca până în 2030, 32% din consumul de energie al UE să provină din surse regenerabile de energie. În prezent au loc dezbateri privind cadrul de politici viitor pentru perioada de după 2030. La ce resurse regenerabile putem apela aici în România și cum ne aliniem cerințelor UE? Discutăm astăzi cu domnul Constantin Nica, specialist în energie regenerabilă. Bine ați venit! Bine v-am găsit, bună ziua! Bună ziua! Haideți să vedem mai întâi ce este această energie regenerabilă, la ce se referă ea, care sunt sursele de energie regenerabilă. Sursele de energie regenerabile, cele mai cunoscute la ora actuală, sunt aceste panouri fotovoltaice sau cele eoliene. Așa, și mai sunt și cele hidro, care România stă pe hidro cel mai bine din Europa. Cele mai uzuale sunt momentan panourile fotovoltaice, la care putem apela, bineînțeles, ca să ne facem și noi viața mai ușoară nouă și să profităm de ceea ce ne dă, practic, natura, nu? Da, ceea ce ne dă natura, în speță soarele. Așa este, da. Așa, soarele fiind o sursă inepuizabilă de energie. Au început românii din ce în ce mai mult să apeleze la aceste panouri, de exemplu, să transforme, iată, lumina, energia primită de la soare în curent electric? Este un program în derulare din 2018, mai nou se numește Casa Verde. Acum acest program a ajuns la implementare. A fost cumva promovat mult mai mult această sursă regenerabilă prin aceste panouri fotovoltaice și automat cererea a crescut. Oamenii sunt mult mai informați astăzi față de acum 2 ani. Sunt, cum să spun, vor din ce în ce mai mult să-și producă singuri energia, să nu mai depindă chiar atât de rețea. Da. De rețea, da. Așa, vor să facă o economie și să gândesc mult mai mult la mediu. Bineînțeles, practic acesta este viitorul. Dacă stăm să ne gândim, tot ce se întâmplă, nu știu, de la, așa cum spuneam, energie eoliană, la hidro, la aceste, iată, resurse cu panouri fotovoltaice, dar și dacă stăm să ne gândim la tendința de a renunța la mașinile pe combustibil, nu știu, da, benzină și motorină în favoarea celor hibride sau electrice, practic asta este tendința și România ar trebui să se alinieze, așa cum ziceam, standardelor UE. Exact. Casa viitorului, aceasta va fi, își va produce singură cumva energia prin aceste panouri, o va stoca într-un acumulator. Acel acumulator se poate descărca în acumulatorul mașinii sau invers, mașina electrică care este echipată cu un acumulator poate descărca acumulatorul către locuința respectivă. O să avem în viitor în România case inteligente, iată, 100% inteligente? Să ne producem noi acolo în casă tot ce este nevoie, de la energie la, nu știu... Lucrurile în România se mișcă... Mai greu. Greu? Da. Spre foarte... Greu. Spre foarte greu. Se fac eforturi substanțiale. Dar statul mă ajută pe mine, nu? De exemplu, dacă eu vreau să-mi fac o casă verde, așa cum spuneți dumneavoastră, mă ajută cu bani să pot să cumpăr aceste panouri fotovoltaice? Momentan este acest program în derulare, Casa Verde. Casa Verde, da. Așa. Pe lângă acest program în derulare, va mai fi unul electric pentru IMM-uri. Așa. Așa. Și ce va presupune acela? Ce vor trebui să facă IMM-urile? Tot așa, să instaleze panouri, da? Panouri, plus parte de stocare, plus stații de încărcare auto. Așa, acest program se adresează firmelor, IMM-urilor, așa, care au fost afectate de această pandemie. Da, da. Și probabil el va ajunge la implementare, cred că undeva prin toamnă. Alt program pentru persoane fizice, în afară de Casa Verde, nu există la ora actuală.
Practic, ce beneficii avem noi, iată, ca și consumatori, dacă instalăm aceste panouri fotovoltaice? Cu cât ne scade nouă factura la curent, ca să zic așa, să fim practici, nu? Da, păi factura la curent poate să scadă cu până la 80%. Dacă sistemul este dimensionat bine, deci putem face economii până la 80%. Dacă avem acumulator și parte de stocare, automat putem face și mai mult, cred că undeva la 85% putem economisi. Amortizarea sistemului se produce undeva între 4 și 7 ani, depinde cât de mult mergem pe autoconsum, adică să consumăm cât mai multă energie verde, să consume casa respectivă și nu să debităm în rețea surplusul, adică nu să vindem, să nu transformăm ca o afacere. Și automat, cu cât consumă casa mai mult din aceste panouri, cu atât amortizarea se produce mai repede. De câte astfel de panouri sunt necesare pentru a ne produce energie într-o casă, să zicem, nu știu, nici mare, nici mică? Hai să zicem o casă cu 3-4 camere. O medie de 14 panouri ar însemna undeva la 5 kW putere instalată, ar fi probabil suficient pentru o locuință normală. Așa, da. Bun. Sistemele sunt modulare, se pot extinde. Da. Deci dacă beneficiarul dorește să extindă, se poate extinde fără nicio problemă. Se reglează singure după soare sau trebuie să facem noi ajustări? Nu, doar dacă sunt montate la sol, sunt niște suport special care se numesc tracăre și automat aceste tracăre se orientează după soare singure. Dacă sunt montate pe acoperiș, ar trebui expunere sudică și vor sta fixe pe acoperiș, nu se modifică orientarea lor. Practic, dacă să zicem, bineînțeles, sunt și zile mai înnorate, mai mohorâte, nu avem soare pe cer, ele înmagazinează, da, tot ceea ce primesc de la soare, așa cum spuneați, nu? Cea mai mare producție o dau în momentul când este soare afară. Când nu este soare afară, în funcție de calitatea panoului, ele pot produce chiar și în momentul când e întunecat sau când sunt nori deasupra lor. Automat producția scade. Ca investiție, la cât se ridică, iată, pentru o casă, nu știu, cât costă pentru o casă, iată, aceste 14 panouri fotovoltaice? Păi, ca investiție pornește undeva de la vreo 4.500 de euro până la, cred că 7.000, tot așa, în funcție de calitatea echipamentelor, de branduri, de marcă, de ce se dorește. Acum, dacă se dorește se instala și un acumulator, se poate face ulterior, depinde de echipament, și acumulatorii sunt litiu-ion și pornesc tot așa de undeva de la vreo 3.000 de euro până la, depinde de cât stocăm, cât ne dorim să stocăm în acel acumulator și poate ajunge la probabil 10.000 de euro, acum depinde de fiecare cât dorește să stocheze. Ce ar trebui telespectatorii să mai știe despre aceste panouri, așa ca informație utilă? Au durată de viață foarte lungă, peste 25 de ani. Mentenanța la ele este foarte simplă sau aproape de zero. Investiția se recuperează. Investiția se recuperează în câțiva ani, nu? După montare, da? Da, după așa. Casa devine verde din prima zi, din prima clipă, în momentul în care s-au instalat aceste panouri. Și ce să mai... E viitorul, practic. Adică mai bine de atât nu se poate, nu? Da, exact. Vă mulțumim tare mult pentru prezență și cu siguranță telespectatorilor li s-a părut o discuție interesantă, mai ales că, într-adevăr, este o soluție foarte bună și pentru a proteja mediul. Vă mulțumim tare mult! Mulțumesc și eu, Sărona.